Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce mesaje are tarotul pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Surpa, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi. Bun. Se pare că a început citirea cu Regina de Spade. Da? Regina de Spade și avem și Lumea, Asul de cupe, 2 de cupe. Uite, o veste bună pe care ai primit-o. Da? Și o veste bună care ție îți aduce eliberarea, te înalță. Da? Poate să însemne și o perioadă în care ești în apogeu, da? Poate apogeu din punct de vedere profesional. Pentru alții este vorba despre a vă găsi lumea voastră, despre a vă găsi spațiul în care vă simțiți împliniți, liniștiți, mulțumiți. Dar este clar aici o perioadă de închidere karmică, da? O perioadă de închidere karmică. Hai să vedem Regina de Spade. Uite, Regina de Spade. O legătură pentru unii cu zodii de aer. Gemeni, Balanță, Vărsător. Te afli într-o perioadă în care vezi lucrurile extraordinar de clar. Văd aici că partea rațională primează pentru tine. Dar mi se pare interesant că fie ești într-o perioadă în care lucrezi cu actele, fie ești într-o perioadă în care lucrezi mult cu mintea, e nevoie să fii foarte bine organizat dintr-un anumit punct de vedere și tot Regina de Spade poate să însemne și o perioadă în care poate ești mai rece, da? Ești mai calculată. Pentru bărbați, uite, poate să fie o astfel de femeie care are un rol important în viața voastră. Unii parcă aveți legătură cu o instituție, cu haină de stat, cu ceva. Dar văd clar aici foarte multă hotărâre. Hai să vedem ce spune Regina asta de Spade. Cavalerul de cupe. Era să scap cartea. Da, Cavalerul de cupe, uite, poate să însemne și faptul că se ia o hotărâre în dragoste. Poate să fie și un moment în care, știu eu, ai discutat cu partenerul, da, și ți-ai impus, poate, anumite dorințe. Pentru alții este despre a nu mai accepta absolut orice, din punct de vedere personal. Mai poate să însemne și că ai niște standarde foarte ridicate. Mai vreau o carte. Standarde ridicate în dragoste, da? Adică ai niște pretenții, da? Spui, băi, omul ăsta trebuie să fie așa și așa, da? Nebunul avem aici. Poate să fie și o nouă persoană care apare în viața ta, dar poate să fie și un moment în care, uite, parcă ești nonconformistă, da? În dragoste. Uite, nu mai vrei trădare, nu mai vrei așteptare, vrei ceva serios, stabil. Asul de monede, da? Asul de monede poate să însemne și un moment în care, uite, tu ai nevoie de dovezi palpabile, fizice, adică omul ăsta trebuie să facă gesturi față de tine, trebuie să-ți demonstreze fizic ceva anume. Puterea, o legătură cu zodia Leu. Eu cred aici că tu ești într-o perioadă în care ești foarte hotărâtă ca femeie, iar dacă ești bărbat, e posibil să ai legătură cu astfel de persoană, care e foarte puternică, e foarte hotărâtă, știe foarte bine ce își dorește. Poate e cineva care îți cere ajutorul într-o luptă. Pentru casa ta avem Cavalerul de Spade, da? Deci un eveniment neprevăzut care are loc. Poate Cavalerul de Spade înseamnă și un fel de ceartă, poate chiar niște discuții în contradictoriu, dar în urma acestui eveniment văd eu că lucrurile se clarifică în viața ta. Hai să vedem pentru casa ta.
Valetul de bâte, soarele, da? O legătură cu zodia Leu pentru unii. Un succes, e ca și cum afli ceva, descoperi ceva. Pentru alții, văd aici o discuție ciudată, fie cu o persoană mai tânără, fie cu o persoană care învață ceva, este o persoană la început de drum cumva. Dar ce mai văd e că se clarifică ceva în viața ta, mai ales în casă, în familie sau general în plan personal. Nouă de cupe, 2 de spade, 3 de bâte. Poate afli niște informații care schimbă viața, e ca și cum ai o conștientizare. În curând avem pajul de spade, cineva foarte curios, cineva care vrea să știe mai multe lucruri despre tine. Pajul de spade poate să însemne și faptul că vrei să înveți ceva, să studiezi ceva. Hai să vedem despre ce e vorba. 8 de spade. Na, poate să fie și o persoană puțin obsesivă aici, da? Care intră în viața ta sau cineva care vrea neapărat să știe un anumit lucru. Și avem lumea, o eliberare. Da? Afli ceva, poate într-o discuție cu o prietenă, poate citești o carte, poate te uiți la un documentar, la un film. Da? Ideea este că afli aici niște lucruri care pur și simplu îți aduc liniștea și pacea. Da? Și pacea. Mai vreau o carte. Turnul, ok, turnul. E un eveniment neprevăzut aici care are loc. Poate e ceva ce afli, da? Și care îți poate aduce o schimbare cu viteza luminii. Pentru unii poate să însemne și un adevăr. În viitor, 10 de spade, deci o persoană care se simte pusă la pământ, fie din punct de vedere psihic, fie poate să fie vorba despre un sfârșit a unei etape complicate. Pentru că eu ce văd aici, văd foarte multă rațiune, da? Atât din partea ta, cât și din partea oamenilor din jur. Hai să vedem. 10 de spade. Avem 2 de cupe, 4 de cupe în viitor. Deci e cineva care spune că a obosit, că nu mai poate. Da? 2 de cupe. Într-o relație, într-o colaborare. Poate să fie și cineva care deja este indiferent la această situație. Mai vreau o carte. 5 de monede. 5 de monede. Poate e o persoană aici care se simte abandonată, se simte singură, se simte lăsată deoparte. Cavalerul de monede. Uite, cineva care vrea să vină către tine cu o ofertă, cu o veste, cu un cadou. Da? Pentru unii poate e ceva legat de un pachet, un colet. Ce nu știi tu, împărăteasa, o legătură cu zodia Taur sau zodia Balanță, poate tu nu știi aici ceva important legat de o femeie din viața ta. Poate să fie șefa, o persoană importantă din familie, cum ar fi mama, o mătușă, bunica și așa mai departe. Dar mai poate să însemne și faptul că poate tu nu conștientizezi cât ești de valoroasă. Da? Mai văd și o femeie care fie are un copil, fie este o femeie care are un proiect în desfășurare, pe care îl crește ca pe un copil. Hai să vedem. Ce nu știi tu? 9 de bâte avem aici. 9 de bâte, regele de spade. O legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Dar ce văd aici este o persoană temătoare. Da? Fie în legătură cu un rival, fie este o persoană temătoare în legătură cu
un proiect, în legătură cu o strategie. Poate e cineva căruia, nu știu, este teamă în legătură cu ceva anume. O persoană care se simte obosită. Mai poate să fie aici, uite, cu regele ăsta de spade, poate să însemne fie o instituție de stat, fie este o persoană, fie mai în vârstă, fie mai rece, mai rațională, este o persoană care fie poartă uniformă sau care a purtat uniformă sau care are o viață foarte bine organizată. Adică persoana asta are totul foarte bine gândit, foarte bine programat. Și e cineva căruia este teamă sau poate a obosit. Da? Uite, avem 2 de monede. E cineva care cântărește foarte bine o situație. Și avem 3 de spade, moartea, o legătură cu zodia Scorpion. Deci e o persoană aici temătoare. Arcana asta majoră, să știi că înseamnă un sfârșit, o eliberare. Mai vreau o carte. Marele preot, 6 de monede. O legătură cu zodia Taur, mai văd aici. Poate să fie și cineva care se gândește fie la niște bani, fie este o persoană care încearcă să vadă o situație din mai multe perspective, cumva din 2 puncte de vedere. Dar eu văd aici clar că e cineva căruia este teamă. Hai să vedem ce spune și acest tarot. Avem așa, văduvul, supărarea și căsnicia. Da? E cineva aici căruia este teamă, da, sau e supărat. Fie în legătură cu un contract pe care l-a pierdut, fie în legătură cu o înțelegere. Poate e cineva care are niște regrete în legătură cu o situație în care se află. Și avem boala și cadoul, surpriza. Deci parcă e cineva aici căruia este teamă să afle ceva sau îi este teamă de mișcarea pe care tu ai putea să o faci. Și avem așa, gelozie, veste și hoțul. Ei, poate e cineva căruia este teamă, să zic așa, să nu fie înșelat, să nu fie mințit, sau cineva căruia este teamă să nu se afle un anumit lucru. Da? Pe neașteptate, Marea Preoteasă, pe neașteptate fie o informație pe care o afli și aici, nu știu, citești o carte, stai de vorbă cu o prietenă, te uiți la o emisiune, da? Sau poate să fie și o revelație pe care o ai. Mai văd aici o legătură cu o persoană secretoasă, misterioasă, credincioasă. Este o persoană care știe foarte multe, dar spune puține. Da? Mai poate să fie și un secret pe care îl afli, pe neașteptat. Sau o veste legată de tot ce ține de studii. Roata destinului, regina de monede. O legătură aici cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Deci, pe neașteptate, tu aici ai un noroc, fie legat de bani, fie legat de sănătate. Poate să fie vorba și despre faptul că în urma acestor informații, da, pe care le afli, lucrurile încep să se miște în viața ta. Dar este o veste bună care apare. Opt de bâte, judecata. Deci aici, pe neașteptate, primești o veste care te eliberează. Este o veste care apare cu viteza luminii. Fie este o veste pe care o primești printr-un mesaj, un apel telefonic. E ceva aici care pur și simplu te surprinde, da? Te surprinde și e ceva extrem de plăcut. Ia să vedem noi. Copilul, drumul și relația.
Poate să fie vorba despre o nouă persoană care apare în viața ta sau o nouă persoană pe care o cunoști undeva la drum. Mai poate să fie, pentru unii dintre voi, și un noroc, da? Poate în dragoste. Constanță. Deci e ceva ce durează de mult timp sau e ceva ce vezi. E ca și cum te duci la cumpărături și deodată pe stradă vezi doi oameni că se plimbă, da? Și tu îi știi sau mergi și deodată vezi ceva în jurul tău. Ce o să te mire în toată situația aceasta este magicianul, da? Fie cineva care minte, fie cineva care își folosește toate armele posibile pentru a merge pe un anumit drum. Sau cineva care lucrează cu drag și spor pentru un proiect, dar magicianul mai poate să însemne și un nou început. Hai să vedem ce o să te mire. 8 de monede. Da? Faptul că un proiect, da, merge, o persoană înțeleaptă, cineva care lucrează, cineva care se uită la toate detaliile și este o persoană liniștită. Da? Poate să fie un sfat pe care îl primești de la o persoană matură, este o persoană cu experiență de viață sau o persoană pur și simplu mai înțeleaptă din fire. E cineva care reușește aici să vadă imaginea de ansamblu a lucrurilor și să te liniștească, să-ți dea un sfat bun. Pentru unii mai văd și o legătură cu zodia Fecioară. Pajul de cupe, deci este o invitație la liniște, la pace. Luna, o legătură cu zodia Pești, mai văd aici. Poate să fie și o veste la o vreme de seară sau poate are legătură cu o veste bună în legătură cu o situație complicată, în legătură cu o situație ciudată. Hai să vedem ce o să te mire. Și avem așa, vizita, da, ghinionul și o bucurie neașteptată. Ce o să te miri aici, fie o vizită pe care o faci undeva și acolo ai o discuție care te surprinde, fie aici ce o să te mire, e vorba de o decizie foarte interesantă, da? Poate are legătură și cu o sumă de bani, poate are legătură și cu stabilitatea ta materială. Și avem pierdere și speranță. Poate e vorba de cineva care te ajută să-ți recapeți speranța, da? Și avem bani. Deci poate e ceva legat de bani, da? Sau o veste pe care o afli în legătură cu un inamic, da? Minciunile cuiva, uite, poate, știu eu, se încheie. Asta o să fie surpriza. Bun. Hai să vedem îngerii romantici ce părere au. Încă o carte mai vreau. Îngerii zic așa, banii și cariera, toate acestea sunt factori care afectează viața ta amoroasă chiar acum. Renunță să mai controlezi problema, lasă lucrurile să curgă într-un mod natural. Flirt, extindeți flirtul, da, către ceilalți. Oferă relației tale o șansă, lucrează la acest parteneriat. O nouă iubire, o nouă persoană. Și avem așa că undeva nu mai există atracție sau chimie pentru a continua o relație, da? Iar îngerii în acest caz îți recomandă să te cunoști mai bine cu celălalt, tocmai pentru a închega, da, o legătură mult mai puternică, să vorbiți sincer. Pentru că aici, uite, eu văd o împăcare.
Na. Hai să vedem și câteva mesaje din oracolul meu, ce trebuie tu să știi. Și avem așa, speranță, răsărit, libertate, spirit, vacanță, relaxare, anotimpul de vară, cifra 4 cu mesajul prieten sincer. Deci aici eu cred că are legătură cu o eliberare extrem de puternică, da? Printr-un prieten sau printr-o persoană sinceră, printr-o persoană bună, cu sufletul deschis. Și ultimele mesaje sunt așa: proces și judecată, zodia balanță, luna septembrie, cifra 9, zodia balanță, zodia fecioară, cu mesajul companie plăcută, zodia rac, familie, casă, cifra 8 cu mesajul putere, pasiune. Deci eu așa cred că ceva aici se rezolvă ca prin magie. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.